lasă-mă, mă, hai. Mă, lasă-mă aici sus, lasă-mă aici sus, așa. Ce nu mă mai împinge jos? Nu mă mai împinge jos. Lasă-mă să mă dorm, uite aici. Așa, așa. Uite, uite așa, uite, năsucul și gâtul ăsta. Dacă nu-ți papi o burtica, să vezi, uite, vină încoace. Vină încoace, spăpăm uite. Nu mă respira. Nu mă împinge, mă, nu mă împinge, mă. Bă, nu, uitați mic. Tati doarme acum. Dar de ce nu las pe tati să doarmă? Lasă-mă să dorm. Uite mai încolo. Uite mai încolo, așa. Vino cu tine. Hai să adormă, tati, că tati trebuie să doarmă acum. No, gata. Gata. David, gata. Da. Cum zici gata?